Vreau să citim primul care se află la Ioan, capitolul 1, versetul 22. Atunci au zis, dar cine ești ca să dăm un răspuns celor ce ne-au trimis? Ce zici tu despre tine însuți? Amin. Și am vrea să mai deschidem la 2 Corinteni, capitolul 2, de la versetul 14 în jos. Mulțumiri aduse lui Dumnezeu, care ne poartă totdeauna cu carul lui de biruință în Hristos și care răspândește prin noi, în orice loc, mireasma cunoștinței Lui. În adevăr, noi suntem înaintea lui Dumnezeu, o mireasma lui Hristos, printre cei ce sunt pe calea mântuirii și printre cei ce sunt pe calea pierzării, pentru aceștia o mireasmă de la moarte spre moarte, pentru aceea o mireasmă de la viață spre viață. Și cine este? Și cine este de ajuns pentru aceste lucruri? Deci noi nu strigăm cuvântul lui Dumnezeu cum fac cei mai mulți, ci vorbim cu inima curată din partea lui Dumnezeu, înaintea lui Dumnezeu în Hristos. Amin. Haideți să ocupăm locurile de școlul Domnului. Slăvit să fie Domnul Iisus. Lăudat să fie Dumnezeul nostru. Într-adevăr, când sunt mai mulți copii, așa e situația. Nepoțelul meu mai mult a crescut în Suedia, foarte greu să vorbește limba română, că la școală mai mult se vorbește limba suedeză acolo. Uneori chiar și în familie Bianca mai vorbește cu el, că așa a fost postura, dar ne bucurăm că cu ajutorul Domnului, ei, așa mici cum sunt ei, iubesc casa lui Dumnezeu. Slavă Domnului! Matias merge acolo la școala dominicală, în Suedia, și acolo, în limba suedeză, învață lucruri minunate și lucruri frumoase. Trage în nădejde ca Dumnezeu să-i ajute într-un final să poată să ajungă și ei să se stabilească în România cât de curând și să poată să fie împreună cu noi oameni care să tragem la jugul acesta care Dumnezeu ne-a răzbuit pe toți aici în Comuna Comunești. Lăudați să fie Dumnezeu pentru toate lucrurile. Cred că unii din mijlocul nostru astăzi lipsesc. Ne-am rugat și mai ne rugăm pentru ei ca Dumnezeu să-i păzească, Dumnezeu să-i ocrotească, Dumnezeu din cerul să dea la o parte lucrurile care poate sunt o piedică pentru unii dintre ei și Dumnezeu să le dea cale liberă, ca într-un final să poată să fie cu noi la părtășia aceasta minunată care este în Hristos Iisus, lăudat să fie numele lui Dumnezeu. Abia să începem printr-o întrebare. La Ioan, capitolul 1, cu versetul 19, începe să spună Ioan în felul următor. Iată mărturisirea făcută de Ioan când iudeii au trimis din Ierusalim pe niște preoți și leviți să-i întrebe: tu, cine ești? La un moment dat, despre Domnul Iisus Hristos, a fost aceeași întrebare adresată în versetul 22. Cine ești? Tu cine ești? Tu cine spui că ești? Întrebarea pe care se ridică în lumea aceasta față de fiecare dintre noi este că oamenii se întreabă cine suntem noi. Ce suntem noi, mai exact. Pentru că dacă ar fi să împărțim în câteva lucruri pământul acesta cu tot ce este pe el, mă refer la oameni, el se împarte doar în două feluri de oameni. Oameni care cred în Dumnezeu și oameni care nu cred în Dumnezeu. De aceea, oamenii care nu cred în Dumnezeu, care ar vrea, de fapt, să cunoască mai multe lucruri despre Dumnezeu, se uită la noi și se întreabă cine suntem noi. Acum, aș vrea să întreb dacă noi cunoaștem răspunsul acesta înaintea lui Dumnezeu 100%, cine suntem noi? Dacă vreți, asta este o întrebare cumva, care vine în dreptul fiecare dintre noi. Întrebarea aceasta a venit la Domnul Iisus și a zis: tu cine ești? A venit această întrebare la Ioan Botezătorul și a fost întrebat: tu cine ești? A venit întrebarea la Apostolul Pavel când el s-a întors și ucenicii l-au întrebat: cine ești tu? Și a început să se prezinte cine este el, de unde vine el, ce a învățat, la picioarele cui a învățat, care era zelul lui. Noi suntem oameni care ar trebui să dăm socoteală de personalitatea noastră pe care o avem
Și aș vrea să spun că noi, personalitatea pe care o avem prin Hristos Domnul. Oamenii când se uită la noi, nu ne întreabă pur și simplu cine ești. Așa oamenii ar fi putut să ne cunoască în modul lumii. Vecinul, bețivul de pe stradă, pătimașul, certărețul, omul, știu eu, și oamenii au tot felul de gânduri despre noi care le exprimă unii față de alții. Însă noi suntem oamenii care, la întrebarea oamenilor de afară, cine suntem noi, noi trebuie să avem un răspuns. De multe ori, mulți care, știți cum, flambează pe drumul acesta al pocăinței, ei n-au un răspuns clar ca să poată să răspundă oamenilor cine sunt ei. Am văzut de multe ori oameni care, când stai de vorbă cu ei și vorbești cu ei, parcă nici ei nu sunt siguri dacă fac parte dintr-o biserică. Am văzut oameni care, într-adevăr, frecventează biserica, dar ei n-au un cuvânt bine zis clar, de fapt, cine sunt ei. Pe cine reprezintă ei? Când reprezinți pe cineva, cumva există o carte a identității tale în care tu trebuie să o pui pe masă și să explici clar cine suntem noi. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta să înțelegem cine suntem noi. Pentru aceasta aș vrea un picut să mergem în Geneza, capitolul 5, citim un pic și din capitolul 6, un pic și din capitolul 7, pentru că este vorba despre noi. Omul acesta, la un moment dat, n-a fost întrebat cine ești tu. Însă a fost omul pe care a dovedit cu viața lui, de fapt, cine era omul acesta. Și am vrea să ne ajute pe noi Dumnezeu, să ne dea Dumnezeu puterea de care avem nevoie, ca la timpul potrivit să fim oamenii care trebuie să fim din partea lui Dumnezeu, pentru societatea care Dumnezeu ne-a așezat pe fiecare dintre noi, indiferent de locul din care am venit și din care venim. De la Geneza, capitolul 5, versetul 27, spune așa: toate zilele lui Metusela au fost de 969 de ani, apoi a murit. La vârsta de 182 de ani, Lamec a născut un fiu. El i-a pus numele Noe, zicând: acesta ne va mângâia pentru ostenarea și truda mâinilor noastre, care vin de pe acest pământ, pe care l-a blestemat Domnul. Uitați-vă, din ce perspectivă au văzut oamenii aceștia nașterea acestui om, care a fost un om pe care a făcut cumva pe Dumnezeu, l-a înduplecat cumva pe Dumnezeu, să poată să facă un plan de viitor pentru familia lui. Noe. Oamenii când s-au uitat la Noe, nu au spus așa, cum au spus și ceilalți: cu ajutorul Domnului am mai căpătat încă un copil. Și l-au primit în mijlocul familiei. În momentul în care Noe s-a născut în mijlocul familiei, nu s-a întâmplat ca pe vremea lui Eli, preotul, dacă vă amintiți, când chivotul Domnului a fost luat de acolo, s-a născut un copil și numele copilului a fost Icabod, care tălmăcit înseamnă nu mai este slavă. De ce au pus numele acestui copil? Pentru că conjunctura a fost în felul următor. Blestemul rostit împotriva casei lui Eli a fost un blestem pe care trebuia să meargă până la capăt. Și oamenii din conjunctura aceea au înțeles clar ipostaza în care ei au trăit. Și au zis așa: suntem în mijlocul unui blestem din partea lui Dumnezeu. Și oamenii aceștia s-au raportat într-un mod greșit. Într-un mod greșit, pentru că oamenii aceștia au făcut cumva ca blestemul să poată să meargă până la capăt, deși el, fiindcă era în viață, putea să oprească blestemul acesta din dreptul casei lui. Însă, când nora lui a născut copilul acesta și ea, la naștere, a și murit, au avut timpul să-i pună nume acestui copil, nu la nenorocirea care a fost în familia lor, ci la nenorocirea care s-a manifestat asupra țării. Și au zis în felul următor: fiindcă chivotul lui Dumnezeu nu mai este aici, slava lui Dumnezeu a plecat din mijlocul nostru.
Și atunci au pus numele acestui copil drept. Se merita în conjunctura în care au fost să pună numele copilului Icabod, adică nu mai este slav. Ei bine, oamenii ăștia, când vorbește despre Lamec, fiul lui Metusala, acestea au fost oameni care l-au cunoscut pe Dumnezeu. Au fost oameni care au știut cum să se raporteze la voia lui Dumnezeu, chiar dacă țara era blestemată. Auzi ce au spus ei aici? Zice, acesta ne va mângâia pentru ostenerea și truda mâinilor noastre, care vin din acest pământ care l-a blestemat Dumnezeu. Noi oricum trăim în mijlocul unui pământ blestemat. Ceea ce face ca pământul acesta să fie o parte din el, sau părți din pământul acesta să fie binecuvântate, ești tu și sunt eu înaintea lui Dumnezeu. De aceea, întrebarea se ridică, cine suntem noi? Ce suntem noi? Dragii mei, noi, înaintea lui Dumnezeu, suntem o binecuvântare pentru pământul acesta. Chiar dacă unii oameni ne privesc pe noi și ne cataloghează altceva, chiar dacă unii oameni spun că suntem eretici, să zică nu știu ce suntem, chiar dacă spunem multe alte lucruri și ei gândesc multe alte lucruri despre noi, unul din lucrurile pe care vreau să spun în seara aceasta este că noi suntem o binecuvântare pentru locul în care Dumnezeu ne-a așteptat pe noi. Amintiți-vă când stă de vorbă Avram cu Domnul Iisus, cu îngerii care au venit acolo, se presupune că ar fi fost Domnul Iisus și mi-am place să cred lucrul acesta. În momentul în care vorbește cu îngerul, începe să spună, Doamne, dacă în cetatea aceea acolo, Sodoma, Gomora, unde Tu vei merge, va fi, și începe să spună câteva numere, dar dacă acolo va fi cineva pe care crede în Tine, din pricina credinței Lui, din pricina vieții acestor oameni, vei nimici Tu cetatea aceea, ce mă face pe mine să înțeleg că noi, din pricina noastră, Dumnezeu, ar fi putut să nimicească poporul acesta, satul acesta, de unde venim fiecare dintre noi să facă una cu pământul. Dar fiindcă noi suntem acolo, din pricina noastră, Dumnezeu nu poate să facă aceste lucruri. Gândiți-vă la Moise, când Domnul i-a zis, Moise, dă-te la o parte să nimicezi poporul acesta. Trebuia să dea, pentru că Dumnezeu îl vedea ca pe o binecuvântare pe Moise pentru poporul respectiv. Întreb eu, dar Moise a fost o binecuvântare pentru poporul în care a fost așezat? Amin. Moise a fost o binecuvântare pentru poporul Israel. De aceea, în primul rând, dragii mei, aș vrea să înțelegem că noi suntem o binecuvântare pentru națiunea care Dumnezeu ne-a așezat pe noi. Lăudați să fie numele Lui Dumnezeu. Al doilea lucru pe care aș vrea să ne uităm un pic asupra lui. Dacă citim la capitolul 6, Geneză, de la versetul 1, spune așa, când au început oamenii să se înmulțească pe fața pământului și li s-au născut fete, Fiul lui Dumnezeu au văzut că fetele oamenilor erau frumoase și din toate și-au luat de neveste pe acelea pe care le-au ales. Atunci Domnul a zis, Duhul meu nu va rămâne pururi în om, căci omul nu este decât carne păcătoasă. Totul zilele lui vor fi de 120 de ani. Și acum versetul 8. Dar noi a căpătat milă înaintea Domnului. Amin. Modul în care unii, câteva persoane, 7 persoane în afară de noi, au fost binecuvântate de Dumnezeu, că viața lor a fost scăpată de potop, a fost persoana lui Noe. De ce a fost persoana lui Noe? Pentru că Noe, când a fost numit de părinții lui, părinții lui au putut să vadă în Noe ce? Că în Noe există o binecuvântare în pământul acesta blestemat. Și au zis în felul următor. Acesta ne va mângâia pe noi. Însăși cuvântul Noe, tradus, înseamnă mângâiere.
În al doilea rând, dragii mei, să înțelegem, în afară că noi suntem oameni care Dumnezeu, din pricina noastră, îi binecuvintează și pe ceilalți. Al doilea lucru, noi suntem oameni care suntem o mângâiere pentru ceilalți oameni de afară. Întâi, pentru cei din biserică în care sunt frați și surori împreună cu noi. Și în al doilea rând, pentru oamenii de afară pe care Dumnezeu ne-a așezat pe noi în mijlocul lor. Amin? Cum putem noi să-i mângâiem pe ceilalți? Noi ne putem mângâia cum? 1 Tesaloniceni, capitolul 4, că spune că Domnul va veni cu glasul unui arhanghel. Am vorbit și săptămâna trecută despre lucrul acesta. Și Dumnezeu va aduna pe cei ce sunt ai Lui. Și la urmă spune Apostolul Pavel, mângâiați-vă doar unii pe alții cu aceste cuvinte. Și noi ne mângâiem cu cuvintele acestea mereu, nu-i așa? Slăvit să fie Domnul Dumnezeu. Asta este mângâierea noastră. Dar care este mângâierea pe care noi o putem oferi celorlalți de afară? Dragii mei, mângâierile pe care noi le putem oferi oamenilor de afară sunt de mai multe tipuri. Nu este ca și noi aici. Noi avem cuvântul acesta și Dumnezeu ne ajută să ne putem bucura, să putem avea bază că Dumnezeu într-o zi ne va mângâia pe toți în ziua în care va veni și ne va lua la cer. Dar noi, cum suntem o binecuvântare pentru oamenii de afară care nu cunosc pe Dumnezeu? Ce fel de mângâiere? Cum îi putem mângâia noi pe oamenii aceștia? Dragii mei, aș vrea să o spun cu durere în suflet, un lucru extraordinar de mare. Pot să spun că este un lucru farisei pe care s-a născut în rândul unor credincioși. Am auzit pe cineva zilele acestea care a spus așa: măi, a murit cineva de la noi, a venit la biserică așa din an în Paște, dar omul până la urmă urmelor a murit ca și Teodor. Da. Că noi nu putem să mergem și să fim. Nici nu putem să mergem să luăm. Să fie ajuns noi de atât de sfinți încât noi nu putem să mai stăm lângă oamenii care și depinde cazul. Oare nici atâta nu putem să mă fac? Și m-am uitat la omul acela și pretinde că e păstor, un slujitor. Și am spus, băi, cum poți să gândești într-un asemenea mod? Când oamenii au nevoie de noi, nu ne ducem să le mâncăm oamenile. Nu ne ducem să le oferim oameni. Nu ne ducem să le cărăm patrahirele la groapă noi sau să facem noi alte lucruri. Și ne oferim să plângem cu cei ce să suferim cu cei ce suferă. Cei pe care sunt în cazul acela, oare nu merită ei să fie învățați? Nu merită ei să fie învățați? Nu merită ei să fie în mijlocul lor și să le spunem așa, uite, eu sunt păstorul de la Biserica Pentecostală numărul 1. Dar asta nu mă face pe mine și nu mă împiedică pe mine ca să nu stau lângă durerea și să plâng cu tine înaintea lui Dumnezeu pentru necazul prin care treci tu. Dragii mei, în primul rând am fost chemat de Dumnezeu să suferim cu vecinii noștri, cu oamenii care au probleme și care trec prin necazul, să le spunem o vorbă bună pe care face ca privirea lor să fie ațintită de Hristos. Dumnezeu să ajute pe noi. Când s-a întâmplat acea să vină potopul și să pământ. Oamenii din familia lui Noe au zis, cine ne va scăpa? Cine va scăpa? A apărut o mângâiere care a fost noi. Noi vom fi salvați de Dumnezeu nostru. Dragii mei, al doilea lucru pe care ar vrea să spun, în afară că să fim o mângâiere pentru oameni, să fim oameni care să avem soluții pentru oamenii de lângă noi. Și întotdeauna soluțiile să fie de natură în care trebuie să se arate în conjunctura respectivă. Dacă e nevoie, să-i ajutăm. Să-i ajutăm. Dacă e nevoie să dacă e nevoie să spunem de lucruri pe care Dumnezeu poate să intervină în viața lor și să-i salveze. Și toată întârziere. Pentru că Dumnezeu este care a îngăduit ca noi să fim cei de acolo. Să ajute pe noi Dumnezeu pe noi. Pe puterea aceasta să știm cum să fim o mângâiere pentru oamenii din lumea aceasta care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Înțelegeți voi?
Că cei cu dreptul, mă uitam așa și în mass media, și la televizor, și peste tot. Oamenii se plâng că nu mai găsesc niște lideri care să fie alături de ei. Am văzut o femeie care plângea în modul acela acolo pe internet, în modul online, plângea și striga acolo și zicea, m-am săturat, nu mai pot. Și s-a pus în fața unei mașini. Și a zis, pornește mașina aia, lovește-mă. El, normal, s-a pus în mijlocul drumului. Și a zis, prima mașină care vine să o omoare. Numai că șoferul a fost foarte atent și a oprit mașina. Și a zis, mai femeie, dă-te la o parte din drum ca să trec. Și a zis, nu, pentru că m-am săturat de viața aceasta. Nu mai pot de necază. M-am săturat să văd copii, să văd familia mărâtă, necăjită, să văd atâția oameni care își bat joc de noi. Dragii mei, să ne ajute pe noi Dumnezeu. Să ne ajute Dumnezeu să putem să fim cu adevărat o mângâiere pentru cei din jurul nostru, indiferent de preț. Lăudați să fie numele Lui Dumnezeu. Și a treilea lucru pe care aș vrea să vorbesc despre el, în scurte cuvinte, este la Geneză, capitolul 7, versetul 1, care spune așa, Domnul a zis lui Noe, intră în corabie tu și toată casa ta. Intră în corabie tu și toată casa ta. În al treilea lucru pe care aș vrea să spun, dragii mei, noi trebuie să fim o ușă prin care oamenii să poată să vadă adevărata ușă care este Hristos. Și să poată cumva prin noi, legătura aceasta pe care noi o facem, evangelizarea asta înseamnă, noi o facem o legătură între ei și Dumnezeu, dar noi suntem aceia care pregătim acea legătură să se facă. Noi suntem oamenii care intervenim la mijloc și vorbim. Moise la un moment dat spune în Biblia, și 100 de ani omul acesta întotdeauna i-a chemat pe oameni în corabie. Aș vrea să vă spun al treilea lucru pe care noi putem să-l facem, în afară că suntem o binecuvântare pentru cei din jur, în afară că îi mângâiem pe cei care sunt în necazul. Al treilea lucru, să-i silim pe oameni să rămână în corabie. Să-i silim pe oameni să rămână în corabie. Copiii mei sunt aici la adunare și îmi pare atât de bine că i-am prins astăzi în biserică pe toți. Ei știu că eu întotdeauna, și cu ginele, și cu ei, vorbesc întotdeauna și le spun, da, aveți nevoie de biserică. Aveți nevoie să fiți în cadrul bisericii, să fiți în sânul bisericii, în familia lui Dumnezeu. Că acolo, de acolo Dumnezeu ne va lua pe fiecare dintre noi. Noi trebuie să silim pe cei noștri, pe cei ce nu-i cunoaștem. Și Domnul îi dă să-i vorbim despre Împărăția Cerului acum. Să-i silim să intre în corabie. De aceea, Dumnezeu să ne întărească pe noi, să ne facă niște slujitori de foc, ca în momentul în care vorbim cu oamenii, Dumnezeu prin noi, prin Duhul Său cel Sfânt, să ardă toate impuritățile celui din fața noastră și să-L accepte pe adevăratul Dumnezeu. Și Dumnezeu să se poată bucura până la urma urmelor de slujirea noastră. Binecuvântat să fie numele Lui. Noi, cu adevărat, a fost o binecuvântare pentru oamenii aceștia pe care Dumnezeu l-a așezat în mijlocul lor. De aceea, Apostolul Pavel, la 2 Corinteni, capitolul 2, de la 14, spunea, mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne poartă totdeauna cu harul lui de biruință în Hristos și care răspândește prin noi, în orice loc, mireasma cunoștinței Lui. Pentru unii, de la moarte la moarte, pentru alții, de la viață la viață. Titlul spune așa, slujba apostolilor. Dragii mei, ca să înțelegem într-un final, aceasta este slujba noastră. Lăudați să fie Domnul. Cine ești tu? Un slujbaș al lui Dumnezeu, care îmi fac bine slujba înaintea lui Dumnezeu, ca la venirea Lui să poată să-mi spună, bine ai făcut, rog bun și credincios. Amin? Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze.